Salutare! Bine ai venit pe canalul meu, unde te ajut cu limba română. Astăzi vorbim despre o carte care se numește Noul minimalism japonez, Adio lucruri, scrisă de Fumio Sasaki. Am devenit interesată de subiectul ăsta acum 5-6 ani, când am descoperit blogul celor de la minimalist.com și pe urmă am citit renumita carte scrisă de Marie Kondo. Cartea de față are o abordare practică, e structurată bine în 5 capitole și are un umor absolut adorabil. Termenul de minimalism nu există încă în Dex sau în DOM. La bază se referea la curentul artistic apărut prin anii 60-70. Dar în timp sensul cuvântului s-a extins și acum se folosește și referitor la stilul de viață, ca în volumul de față. Cartea e împărțită în 5 capitole și în primul dintre ele autorul vorbește despre cum arată viața lui prezentă în contrast cu situația din trecut, când deținea multe obiecte, dar avea foarte puțină energie, nu avea o stare generală foarte bună. Vorbește despre motivele pentru care a făcut această schimbare, despre cultura japoneză, care încă de demult era o cultură minimalistă. Sasaki are o definiție foarte relaxată pentru un minimalist. Drept acea persoană care știe exact ce este esențial pentru sine. Da? Îmi place că nu are alte reguli stricte. Important e doar să deținem lucrurile care ni se par importante pentru noi, care sigur diferă de la persoană la persoană. În capitolul al doilea, Sasaki explorează cumva rădăcina problemei sau nu problemă, dar rădăcina acestei tendințe din prezent de a acumula cât mai multe obiecte. Scrie despre nevoia noastră imensă de validare și o face cu mult umor. Vă citesc un paragraf ca să vedeți la ce mă refer. Da, aici vorbește despre biblioteca lui, pentru că avea foarte multe cărți în fostul lui apartament pe care le ținea pe rafturi ca toată lumea să le poată vedea. Și spune: cărțile mele trebuiau să comunice următorul mesaj. Până la această vârstă am citit multe cărți. După cum își poate da seama oricine se uită la rafturile mele, mă interesează o mulțime de subiecte, sunt un om curios. Știu tot ceea ce trebuie despre aceste subiecte, deși doar cu numele. Nu-s prea vorbăreț și mai și arăt ca un tip oarecare modest, dar pe dinăuntru sunt tobă de carte. Aș putea fi caracterizat drept o persoană de mare profunzime intelectuală. La capitolul al 3-lea intrăm în pâine, pentru că autorul oferă 55 de sfaturi, de fapt sunt 70 de sfaturi despre cum să începi procesul de debarasare de obiecte. Îmi place că de-a lungul cărții presară multe noțiuni de psihologie și experimente și de asemenea reamintește în mod constant de nevoia noastră de a crea o anumită impresie celorlalți. Ca rezultat, cartea asta te face să te chestionezi un pic, cel puțin pe mine m-a făcut să mă întreb: hei, de ce dețin obiectul ăsta? Îl dețin pentru că am nevoie de el și nu pot trăi fără el, sau îl dețin pentru că mă ajută să proiectez o anumită imagine? Un sfat care mi-a plăcut în mod special este numărul 19. Lasă spațiu nefolosit. Mi-a plăcut super mult sfatul acesta pentru că practic este o odă spațiului gol și dintotdeauna mi-au plăcut spațiile cu foarte puțin mobilier, așa că a rezonat mult cu mine sugestia asta. În următorul capitol, autorul vorbește despre cum i s-a schimbat viața de când a făcut această schimbare. Are mai multă energie, casa lui e mai curată. Da, și în ultimul capitol vorbește despre fericire, despre libertatea de a experimenta mai multe stiluri de viață pe care din fericire o avem în epoca aceasta. Vorbește despre mișcarea Tiny Houses
despre casele miniaturale, despre cum a devenit mult mai puțin preocupat de imaginea sa, despre cum a început să mediteze și, pe ansamblu, a devenit o persoană mai prezentă. Vă mai citesc un paragraf legat de asta. După ce termin curățenia în noul meu apartament, mă duc în parc și mă uit la rațele de pe lac. Observ ce relaxate sunt. Ce relaxate par, deși nu fac nimic altceva decât să-și înfoaie penele. Nu sunt tensionate pentru că ar vrea să fie altceva decât sunt. Nu încearcă frenetic să-și construiască o carieră. Nu se dau bine pe lângă alte rațe. Tot ce fac e să-și înfoaie penele, să se bucure de apă, să-și trăiască viața. Până la urmă, nu asta ar trebui să facem și noi oamenii? Nu de asta avem nevoie? Cam asta despre cartea lui Sasaki. Sper că v-a strânit curiozitatea și dacă aveți nevoie de resurse pentru începători, dați click pe linkul din descriere, unde este cursul meu online de pe Udemy și nu uitați să vă abonați la newsletter. Mersi, pa, pa!